Comandant. Ședința de guvern, iar apoi scopul nostru este ca imediat să fie trimis în Parlament și până la 19-20 decembrie Parlamentul să-l adopte, bineînțeles cu modificările corespunzătoare, așa cum vor considera dumneavoastră. Cum rămâne cu reducerea TVA-ului despre care ne vorbeați săptămâna trecută? Mai este posibil acum? Sunt mult mai multe măsuri pe care le vom discuta cu fondul monetar și după ce fondul va pleca, toate aceste măsuri le vom face publice și, da, ce este cert, venim cu măsuri de relaxare fiscală în discuțiile cu fondul monetar, nu venim însă cu nicio propunere de modificare în sus a vreunei taxe sau a vreunui impozit. Asta este lucrul cel mai important. Discutați cu cei de la FMI și o creștere a deficitului bugetar? Creșterea deficitului nu se va lua în calcul decât pe cele două componente, armată și cofinanțări. În niciun caz nu depășim 1,4 pentru măsurile care au fost adoptate până în acest moment. Există o discuție, vom vedea ce se va întâmpla la finalul negocierilor. Astăzi la 5:30 vom avea o întâlnire și pentru rectificarea de mâine. Nu cred că vor fi niciun fel de probleme și mâine vom putea să alocăm acest spațiu suplimentar bugetului de anul viitor. În bugetul pe 2015 se va regăsi și această suprataxare a averilor mari? Cerește un EPR. Bugetul, așa cum v-am spus, este gata. El este dezbătut cu fondul monetar începând de mâine, pentru că astăzi discutăm despre rectificare. V-am spus că nicio măsură de creștere a taxelor și a impozitelor, deci nici această măsură nu este prinsă în bugetul de anul viitor. Nici nu este prevăzută introducerea. Când credeți că se va putea realiza această cerință a unei EPR? Nu, cred că este o decizie politică și trebuie să întrebați pe domnul prim-ministru și în coaliție. Totuși, cu ce mandat mergeți la negocierile cu femei în legătură cu TVA-ul? Ar mai putea să scadă și la alte produse de bază în afară de pâine? Nu, nu este vorba de pâine sau de alt produs și lăsați-ne să avem și noi câteva turi și câțiva și în mânecă, tocmai pentru a ieși la finalul acestor dezbate, acestor negocieri, cât mai bine pentru România, pentru că așa cum a cerut cineva ca să fim ministrii României, suntem ministrii României și vom veni cu cele mai bune măsuri pentru România. Oricum nu veți vedea nicio creștere, ba mai mult vor fi câteva surprize extrem de plăcute. Dacă vreți, insista să vă dau una singură. Ținem foarte mult ca produsele, de fapt, să vă spun foarte, foarte cinstit, domnul prim-ministru, ține foarte mult ca măcar la produsele bio să avem această scădere chiar de la 1 ianuarie a TVA-ului de la 24% la 9%. Sunt multe alte măsuri pe care le vom discuta, dar bineînțeles trebuie să convingem atât fondul cât și comisia că avem și spațiul suficient. Ele sunt deja prevăzute în buget, doar că ar fi incorrect din partea noastră să le prezentăm înainte de discuție. Și o discuție privind cofinanțarea programelor cu fonduri europene, cu suma aceea pe care bugetul practic trebuie să o aloce pentru aceste cofinanțări, să nu mai fie încadrat în buget? Nu. A fost domnul Tărician. Nu există să nu mai fie în buget. Va fi prins în buget. Probabil vorbiți despre acea depășire a MTO-ului, acel 1,4% pentru cofinanțările suplimentare față de anul precedent. Deci vor fi în buget. Ce ne puteți spune despre bugetul Ministerului Dezvoltării pentru anul viitor? Va fi la fel de mare ca anul acesta? Toate lucrurile acestea le discutăm în momentul în care o face public buget. Vă mulțumesc! Veți rămâne... pentru cei din zona petrolului și a gazelor rămân... Trebuie să întrebați pe doamna ministru Petrescu, dar pentru bugetare noi am prins la același nivel. Înțeles că se vor prelungi cu un an de zile și anul viitor, împreună cu FMI-ul și cu Comisia Europeană, se va stabili clar nivelul, astfel încât să fie avantajat statul român. Domnule Volkov, la sfârșitul anului, vom putea ști și noi exact câți bani din taxa aceea de 0,7 eurocenți puse pentru carburanți s-au dus către autostrăzi? Da, cu siguranță vei ști. Fără niciun fel de probleme. Când spune exact există un calcul făcut și veți avea exact cât s-au alocat. Deja ministrul transporturilor și cu mine am avut aceste discuții. Sumele sunt cunoscute, va trebui însă dumnealui să vi le comunice. La sfârșitul acestui an, este corect să o facă ministrul transporturilor. Vedem în o viitoare echipă guvernamentală? Asta îl întrebați pe domnul prim-ministru. Mulțumesc!